Vă salut și mă bucur să vă văd fețele zâmbitoare. În acest video aș vrea să vă prezint cum am amenajat un acvariu mare de 300 de litri. Ca de obicei, am amenajat pe cât posibil cu buget redus, în măsura în care se putea pentru rezultatele pe care le doream. Nu aveam așteptări prea mari de la acest acvariu, deoarece știam că timpul nu îmi permite să fac sesiuni lungi și dese de mentenanță, așa că am ales o amenajare cu mentenanță ușoară, cu plante nu prea pretențioase, însă am avut o surpriză extrem de plăcută. Ce am aici în mână este rezultatul unui concurs mondial numit IAPLC. IAPLC este organizat în Japonia de către ADA, brandul Le Crème de la Crème al acvaristicii moderne, și acest concurs este foarte important pentru că printr-o modalitate simplă poți participa alături de aquascaper de top din întreaga lume la o clasare mondială al acvariului tău. Aș putea numi acest concurs Campionatul Mondial al Aquascapingului și cred că sună incitant doar ca să poți ajunge să participi la acest concurs. Nu am deschis plicul, însă știu deja rezultatul din mail-urile și felicitările primite de la voi. Și clasarea este 692. Nu pare un loc așa de bun, însă eu mă bucur enorm pentru această clasare, știind că nu am pregătit acvariul cu acest scop și nu am depus efort financiar în amenajare, nici fizic în mentenanță. Și asta este motivul pentru care mă bucur așa de tare. Anul trecut am fost clasat 927 din 1600 de participanți cu acest acvariu. Asta înseamnă că mă aflam pe la mijlocul clasărilor, însă anul acesta locul 692 din 2020 de participanți mă încadrează în primul sfert pe scală, deci este dovada unei evoluții semnificative. Ca să ajungi în top 100, trebuie să depui destul de mult efort în toate sensurile și vorbind de top 100, vreau să-l felicit pe colegul nostru Flaviu Zăpârțan, primul român care a ajuns în top 100 IAPLC. Sper cât de curând să pot să fac un episod împreună cu el, deci fiți pe fază și ca să prindeți următoarele episoade, nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel. Ca de obicei, fiecare acvariu al meu are un plan în prealabil. Planul acestui acvariu pleacă de la povestea unei insule din Dunăre numită Ada Calais sau insula Fortăreață. Ada Calais era o insulă în aval de Orșova de circa 2 km lungime în mijlocul Dunării. Insula era locuită în majoritate de români de etnie turcă și era un punct turistic îndrăgit cu prețuri scăzute din lipsă de impozite. Creșterea de trandafiri din care se obțineau parfumuri și uleiuri îi confera un iz și mai romantic insulei. Până în anul 1920, insula era posesiune turcă, urmând să fie atașată României în 1923, însă în 1970 insula dispare ca urmare a inundației voite din urma construcției lacului de acumulare produs de porțile de fier. Principalele obiective istorice de pe insulă au fost demolate și încercarea reclădirii lor în aval pe insula Șimian în anii următori nu s-a finalizat. Astfel, o insulă și o cultură interesantă a fost dată uitării. Această poveste melancolică am încercat să o redau prin acest acvariu cu dimensiunile de 120 ori 50 ori 50 de centimetri. Pe spatele acvariului am lipit o folie neagră ca să dau o tentă mai dramatică scape-ului. Sub acvariu am folosit o saltea de yoga tăiată la dimensiunea acvariului. Găsiți linkuri pentru aceste procedee în descriere sau aici. Ca să poți să creezi o formă de insulă sau peninsulă și care să separe diferitele substraturi, aveam nevoie de niște pietre destul de autentice de diferite dimensiuni. După cum știți, pietrele se vând la kilogram și la un acvariu cu aceste dimensiuni, portofelul slăbește instant cu pietre cumpărate din comerț. Așa că ce altceva decât să adunăm niște pietre, facem un drum la munte, că Dunărea era prea departe.
Până ajungem la munte, nu uitați să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o, ca să prindeți următoarele episoade. Subscribe! Atunci când adunăm pietre din natură, este recomandat să le adunăm din locuri unde poluarea este minimă. Râurile de munte, lacurile de acumulare, zonele montane retrase sunt ideale în acest sens. Putem să le testăm cu o metodă prezentată într-un video anterior și recomand pietrele necalcaroase. Dacă toți suntem la munte, să nu uităm să ne inspirăm din împrejurimi și să ne umplem de toată energia pozitivă pe care ne oferă gratis natura. Dacă avem necesarul pregătit, să-i dăm drumul la amenajare. Pe fundul acvariului, așez o folie de parchet în zona unde o să aranjez pietrele. Cu pietrele culese putem crea o mică barieră pe fundul acvariului care să reprezinte insula noastră. Încep cu pietrele mai mari, le învârt și caut partea lor mai interesantă, mai estetică. Printre pietre, amenajat sub formă de raze, încerc să prind niște crengi. Pentru siguranță, ca nu cumva să se ridice crengile după ce este umplut acvariul cu apă, aleg să folosesc niște șoricei sau coliere din plastic și prind crengile de câte o piatră. Încerc de asemenea să fixez crengile încât să nu se miște la mentenanță. Pe o porțiune, unde știu că o să fie un punct focal, cam la o treime din lungimea și înălțimea acvariului, las o porțiune liberă fără crengi. Ca de obicei, mă uit de la câțiva pași de la nivelul centrului acvariului și încerc să găsesc îmbunătățiri. Mișc, modific, scot, adaug pietre și crengi până îmi place compoziția. De asemenea, încerc să am grijă ca totul să fie montat în siguranță, să nu se miște sau să cadă la mentenanță. Ca să nu folosesc așa de mult substrat activ, deoarece este scump, folosesc un substrat de umplere în niște săculeți de spălat. Vezi video aici sau în descriere. În cazul în care avem găuri mai mari printre pietre, putem să le umplem cu pietre mai mici sau cu perlon. Astfel, substratul fertil din spatele pietrelor nu va aluneca printre pietre și nu se va amesteca cu substratul din față.
Peste acest substrat de umplere pun conținutul a câtorva capsule de fertilizare de la Tropica, iar apoi acopăr cu substrat activ cu adâncime de circa 3 degete. În acest substrat activ încep să plantez niște plante care o să crească relativ rapid și înalt. Știu că scape-ul o să vreau minimalist, așa că nu folosesc prea multe plante. O să plantez Rotala rotundifolia într-o porțiune mică, sperând să se coloreze în viitor către portocaliu. Restul spațiului o să-l umplu cu Myriophyllum matogrossense, care este o plantă de o culoare verde deschisă vibrantă și are frunze destul de mari, însă cu multe detalii mici. Plantez mai târziu, deoarece nu a ajuns până în momentul filmării. În partea lăsată liberă între crengi, am să plantez Ludwigia repens rubin, care o să crească înalt, o să aibă niște frunze roșii și o să fie punctul focal, metafora la trandafirii de pe Ada Calais. Printre pietre, la baza crengilor, pe alocuri folosesc Anubias nana petit, o plantă epifită care nu se plantează în substrat, care are o creștere lentă, frunze de o culoare închisă și necesită doar puțină lumină. De asemenea, pe alocuri mai folosesc niște plante de culoare verde închis cu creștere lentă, dar cu frunze mai mari, Bolbitis heudeloti și Bucephalandra wavy green. Pe crengi, pe alocuri, leg cu ață normală din bumbac un muș denumit tehobiști Java moss. Cu timpul, mușchiul se va lega de crengi, iar ața se va descompune. În partea din spate de lângă geam, plantez o plantă clasică Valisneria spiralis tiger. În partea din față, folosesc nisip de culoare deschisă, doar încât să acopăr sticla și pentru a crea un contrast puternic cu fundalul și insula. Cu o pensulă mare, nivelez și împing nisipul între pietre. Pe lângă pietrele mari, presar bucățele mai mici de pietre pentru a plasa niște detalii în aquascape. Ca și pești, am ales niște specii portocalii roșii, Hiphesobricon calistus și Hiphesobricon flammeus, care completează foarte bine frunzele roșii al Ludwigiei. Ca și brigadă contra alge, găzduiesc saie, otocincluș și creveți amano. Pe partea tehnică folosesc două filtre externe, un încălzitor extern și două lămpi de firmă care funcționează pe un program de 10 ore cu câte o rampă de oră de deschidere și închidere. De asemenea, folosesc bioxid de carbon dintr-o butelie de 10 kg cu reductor și electrovalvă programat cu un temporizator digital. Între timp, în acvariu, am mai adăugat și am mai scos diferite plante până să ajungă la compoziția finală. Majoritatea rotalei a fost înlocuită cu Myriophyllum, am mai adăugat Microsorum pteropus,
iar Ludwigia roșie a fost înlocuită cu o plantă mai roșie, Alternanthera reinecki. Este o amenajare extrem de simplă, fără plante sau hardscape care să fie lângă geam, ajungând ușor în toate colțurile acvariului, iar mentenanța este extrem de ușoară. După umplerea cu apă și mentenanța săptămânală sau bisăptămânală, care constă în curățarea sticlei acvariului și tunderea plantelor, durează cam 6 luni până acvariul prinde forma finală. Și doamnelor și domnilor, acesta este acvariul maturizat, pozat pentru concurs. Sper că a fost un episod interesant și v-a inspirat sau ați învățat ceva din el. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să lăsați opiniile voastre în comentarii. Ca de obicei, am să răspund la toată lumea. Dacă sunteți nou pe canal, nu uitați să vă abonați ca să prindeți următoarele episoade. Eu vă doresc multă sănătate și până data viitoare, țineți-vă mânecile ude!